Bun găsit, parlamentarii au votat aseară legea care prevede în starea de urgență, de alertă, implementarea măsurilor de către autorități. În contextul situației epidemiologice generate de virusul SARS-CoV-2, cu modificările și completările ulterioare și în contextul necesității de creare a condițiilor socioeconomice necesare. Această hotărâre se va publica în monitorul oficial, partea 1. Bună ziua! Trăim o perioadă dificilă care va marca la scară istorică nu doar România, ci și întreaga omenire. Decalarea programului de lucru pentru entitățile cu un număr mai mare de 50. Să nu permită accesul persoanelor a căror temperatura corporală măsurată la intrare în incintă depășește 37,3. 4. Valea lui Mihai, județul Bihor, feroviar și rutier, cu excepția traficului feroviar de marfă. Direcțiile de sănătate publică și avizate de către Institutul Național de Sănătate Publică. Cele care au drept scop transportul echipelor de intervenție tehnică la solicitarea operatorilor economici stabiliți în România. Operatorii de transport, persoane publici și privați își organizează activitatea astfel încât să fie respectate regulile specifice. Se pot institui prin ordin al comandantului acțiunii măsura carantinării unor porțile de Fier 2, județul Mehedinț, Drobeta, Turnul Severin, județul Mehedinț. Începând cu data de 15 mai, este permisă circulația persoanelor în afara locuinței, gospodăriei, în interiorul localităților. Președintele PSD, Liviu Dragnea, a adus din nou în discuție tema suspendării președintelui României, suspendării dumneavoastră din funcție. Vă îngrijorează? E o temă